Mărirea penisului Maral Gel, rezultat uimitor în doar 4 săptămâni. Dacă dumneavoastră doriți mărirea penisului în cel mai scurt timp și într-un mod sigur, veți primi plăcere maximă de la actul sexual, vă veți simți pregătit pentru o partidă de sex în orice moment, oferă o durată mai mare a contactului sexual. Dacă veți comanda Maral Gel, garantat veți obține un penis cu 4 cm mai mare, lățime 60, orgasme prelungite și mai intense, de 3 ori mai mare, rezistentă în timpul actului sexual. Durata actului sexual va fi de până la 4-5 ore, erecție prelungită în orice moment din zi sau noapte. Ce este Maral Gel? O dezvoltare revoluționară din medicină pentru mărirea penisului și îmbunătățirea potenței sexuale, pe bază de concentrat legendar de rădăcină de maral. Combinat cu celebrele extracte de redrut și ginseng, mărește libidoul, penetrând de delicat în piele și protejând-o de 99,9% din germeni. Această combinație puternică de ingrediente mărește în mod natural penisului, stimulând activ creșterea țesuturilor și circulația sanguină. 4 ingrediente naturale: mentă răcorește, îmbunătățind